Bun regăsit la Conexiuni, dragi prieteni! Suntem Adina și Felix Mușat și dorim să vă mulțumim mult că vă luați timp să-l petreceți alături de noi. Subiectul pe care vi-l propunem în ocazia aceasta este unul sensibil. Ne dorim, de fapt, să aruncăm o privire profundă asupra suferinței umane, dar nu orice fel de suferință. Aceea nerostită, aceea ascunsă, aceea care parcă doare și este pusă în cotloane ale sufletelor. Vom căuta să vorbim despre traumă. Și ne-am dorit tare mult ca fiecare cuvânt pe care o să-l auziți în dialogul nostru să fie ca un altar pe care ridicăm o jertfă de vindecare pentru fiecare suflet rănit. Dacă aveți persoane dragi sau dacă dumneavoastră vă veți regăsi în acest dialog, sperăm ca ceea ce se va discuta astăzi la Speranța TV să aducă vindecare. Iar invitata din această ocazie este Diana Vasile, este doctor în psihologie, este psihoterapeut și de asemenea este președinte al Institutului de Studiu și Tratamentul Traumei. Îi spunem un bun venit! Bună seara! Să rămână, bun venit! Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Ne simțim onorați să vorbim cu specialiști care doar cu asta lucrează în cel mai profund mod. Mulțumesc mult! Într-adevăr, studiez de mult timp psihicul uman și cotloanele acelea de care ați menționat un pic mai devreme, în care se ascunde suferința noastră. Dacă am fi vorbit, eu știu, acum 7-8 ani despre traumă, poate n-am fi înțeles termenul acesta, dar acum parcă acest termen este mult mai uzual, mult mai folosit, dar de aceea l-am și deschis și l-am apelat la ca subiect în emisiunea noastră să-l înțelegem mai bine și să-l aprofundăm chiar. Mă bucur că aveți îndrăzneala aceasta și curiozitatea aceasta. Pentru cei care ne privesc și poate n-au o imagine foarte clară, cum ați definit dumneavoastră trauma? Eu mă aliniez cumva literaturii de specialitate și mă uit la traumă din cumva cele două perspective pe care le întâlnim și în literatură, cea de eveniment care ni se poate întâmpla și este cumva la extrema rară și complicată și dificilă a palierului de experiențe umane și sigur aceasta este o definiție care este foarte largă și o poate înțelege oricine și în general oamenii așa se exprimă. Am trecut printr-o traumă, adică am trecut printr-un eveniment foarte dificil, foarte dureros, care simt că mi-a schimbat ceva în mine în mod serios. Dar definiția mea ca psihoterapeut preferata este cea de experiență internă, adică ceva ce simțim noi și trăim interior și pentru care unor nu avem cuvinte și care desigur se întâmplă pentru că în exterior apare acest eveniment. Deci, cumva acest termen de traumă cuprinde în el trei elemente. Odată evenimentul, odată experiența și odată consecințele care se produc datorită evenimentului și datorită acestui tip particular de experiență, care constă într-o desprindere, o deconectare de sine o numim noi, dar o desprindere a mecanismelor naturale de funcționare de zi cu zi, cum ar veni. Pentru că evenimentele sunt excepționale, pentru că evenimentele sunt foarte dificile și psihicul nostru are mecanisme speciale de a gestiona o astfel de situație. Și atunci traumatizarea presupune momente de blocaj, momente de reorientarea energiei psihice și consecințele de care vorbeam mai devreme sunt tipice pentru acest tip de conectare. Și sigur putem intra destul de mult în discuția despre consecințe. Aș sublinia trei tipuri mari de consecințe, trei categorii. Una am și menționat-o deja, este o reorientare a energiei psihice, adică avem dintr-o dată o scădere de energie psihică, avem mai puțină energie, mai ales într-o perioadă imediat următoare traversării acestui eveniment, pentru că psihicul se mobilizează să găsească soluții pe care nu le are. Exact. Că de fapt asta este particularitatea acestor evenimente. Ele sunt rare, ele nu fac parte din obișnuitul nostru de zi cu zi și atunci noi nu avem soluții și posibilități de ajustare a noastră sau a situației pentru a fi un echilibru din nou potrivit pentru corpul nostru. Și atunci această scădere de energie duce la o stare mai degrabă de oboseală, de epuizare, de sentiment de înțepenire, de blocaj și ulterior această energie se va reorienta diferit în viața noastră. Al doilea tip de consecințe
îl găsim în modul în care ne înțelegem pe noi și pe ceilalți din jur, modul în care înțelegem lumea și mai ales prezența noastră în lume. Și în general tindem să ne ducem spre o înțelegere de sine mai degrabă negativă și, sigur, la suprafață poate să pară una pozitivă, dar ea este doar compensatorie pentru această perspectivă de sine negativă. Și al treilea tip de consecințe, și este important acest lucru, că de fapt el ne încurcă cel mai tare uneori, sunt perturbarea mecanismelor de autoreglaj. Adică nu mai gândim bine, nu mai simțim emoțional la fel de plenar cum simțeam înainte, nu mai putem să fim atenți uneori și devenim un pic hipervigilenți sau dimpotrivă, ne pierdem capacitatea de a fi atenți și de a ne concentra și atunci evident și comportamentele noastre încep să sufere. Mă gândeam, Diana, există traume mai ușoare și unele mult mai dificile sau chiar Este profunde? dificil să le împărțim așa. Mai degrabă aș vorbi de un continuum al evenimentelor pe care le traversăm și al tipurilor de efecte pe care le putem avea. Și atunci avem evenimente din zona stresului, adică evenimente stresante, și aceste evenimente stresante, în general, pot să fie și pozitive pentru psihicul nostru. Deci noi avem nevoie de stres. De ce? Pentru că el mobilizează resursele noastre, mobilizează capacitățile noastre, mobilizează energia psihică și ne face să găsim soluții. Deci, a fi într-o perioadă de stres, noi o numim stres acut, adică o provocare, o solicitare masivă din mediu, care îți pune rotițele în mișcare, și cele de gândire, și cele emoționale, și cele acționale, și cele creative. Și acest lucru, de regulă, duce la dezvoltarea unor strategii bune. Deci stresul acut este necesar pentru organism, este bun. Sigur că noi putem să fim supărați că l-avem, Corect. dar face bine, deci Și este nu mai rău provoacă să nu-l avem. Corect. Apoi avem un alt tip de stres care începe să ne creeze probleme și care se numește stres cronic și care înseamnă că provocările pe care le avem sunt mult mai mari, mult mai dificile decât capacitățile noastre de a soluționa. Dacă acest tip de stres se prelungește pe o perioadă mai lungă de timp și începe să ne consume din resurse, noi ajungem din ce în ce mai epuizați și acest stres cronic, tocmai prin această epuizare a resurselor, începe să ne construiască, să ne deconstruiască, să ne complice existența, pentru că începem să cedăm în diverse locuri și asta ne afectează în general atât pe plan fizic cât și pe plan psihologic. Și există a treia categorie de evenimente, cele traumatice, care pot fi fie ca urmare a acestui stres cronic, fie ca urmare a acelor evenimente la care nu ai soluție. Adică nu ai ce să mobilizezi. Practic mobilizezi fie ca să rămâi în viață, sperând că vin o serie de resurse suplimentare după o vreme din partea altor persoane, din partea mediului, da? Fie pur și simplu trebuie să te obișnuiești cu această pierdere consistentă și să-ți reajustezi viața, cum sunt traumele de pierdere. Da? Și atunci traumele de pierdere ne pun în situația de a ne reorganiza viața. Sigur, uneori această reorganizare pe termen scurt înseamnă complicații și durere și suferință, pe termen lung poate să însemne într-adevăr și consecințe pozitive. Dar nu datorită neapărat pierdere, ci datorită posibilităților interne ale persoanei și eventual bogăției mediului în care ea trăiește. Trebuie să le spunem telespectatorilor noștri că titlul acestei emisiuni nu a fost, nu e opera noastră și nu e la întâmplare. Avem în mână de ceva timp o carte scrisă de dumneavoastră, Anatomia traumei. Este o carte profundă, stă la baza multor studii pe care le-ați făcut cumva. Vreau să vă întreb, pentru cei de acasă, care sunt cele mai comune traume care vă vin în cabinet, cu care lucrați? Da, e cred că una dintre întrebările care cred că îi preocupă pe toți. Exact. Ce fel de oameni vedem noi sau ce fel de oameni văd eu? Aș zice că, în afara faptului că am avut toată pleiada, sigur, în cei 25 plus de ani de când lucrez, s-au adunat, evident, și o mulțime de persoane și o mulțime de tipuri diferite de experiențe umane, dar aș zice că
printre cele mai frecvente sunt cele legate de traumatizarea emoțională, de abuzul emoțional și abuzul fizic, pentru că ele sunt și cele mai frecvente, atât conform literaturii de specialitate în întreaga lume, nici România nu face abatere sau excepție, exact. Este adevărat, încă nivelul agresiunilor fizice și emoționale este destul de mare la noi și atunci ar fi, să zicem, zona consistentă pe care o văd. Apoi, al doilea tip de traumatizare care mi se pare important și care iarăși este, sigur, conform studiilor, are o rată de menționare mai mică, dar atenția noastră a psihoterapeuților este un pic mai sporită pentru că pare să fie mult mai consistentă decât se vede la prima evaluare. Vorbim despre neglijare. Despre neglijarea emoțională, despre neglijarea fizică și este o problematică subtilă, ascunsă și sigur merită și ea să o menționăm pentru că este încă prezentă. Chiar și în această epocă în care copiii sunt abordați cu toate resursele aparent necesare, dar încă în sfera emoțională mai avem dificultăți de conectare. Și al treilea tip de traumatizare pe care l-am văzut în mod serios este traumatizarea medicală și traumatizarea sexuală. Deci când mă refer la traumatizarea medicală, mă refer la o serie de dificultăți medicale pe care oamenii le au, operații, boli, adică tot ce este legat de partea fizică. Și sigur, aș menționa un aspect delicat, că tot ați punctat acest lucru mai devreme, ar fi două fațete la care m-aș uita apropo de abuzul fizic și abuzul emoțional și neglijare. Partea interesantă este că în România avem aș zice, o particularitate pe care am observat-o în cazurile pe care le-am întâlnit și în lucru efectiv cu cei cu care m-am întâlnit atât în cabinet cât și în cursuri. Este vorba de o serie de dificultăți chiar pornite de la momentul concepției, tocmai pentru că noi am trăit într-un mediu comunist și a fost o vreme în care avorturile erau, după cum știți, interzise și acest lucru, în ciuda părții pozitive, care ar fi fost cumva bună și ar fi bine și văzută, evident, că se presunea că se promovează viața, totuși acest lucru a avut un impact foarte serios asupra neglijării copiilor. Deci acei copii au fost copii nedoriți, mulți dintre ei, care ulterior au fost extrem de afectați de această povară. Adică ne-am uitat atât în unele studii cantitative făcute de colegi de-ai mei, cât și în studiile calitative pe care eu le fac în cadrul institutului și al grupurilor de terapie sau al terapiilor individuale și am observat această povară emoțională foarte dificilă pe care generații întregi de adulți în jurul vârstei mele, câțiva ani mai mult, cu câțiva ani mai puțin, și care au prins această etapă în care, datorită dorinței Partidului Comunist de a avea o mare forță de muncă, a promovat aceste nașteri și adică interzicea absolut tot și educație sexuală și contracepție și adică orice tip de a îmbunătăți practic calitatea relaționării umane și acest lucru se vede inclusiv astăzi. Deci în spatele sintagmei generația cu cheia la gât crescută sunt multe traume? Păi, generația cu cheia la gât. Exact. Asta încearcă să spună, deși până acum părea că este ceva pozitiv. Domnul, noi ne-am descurcat singuri. Păi asta este aparența bună, dar există un cost pentru asta. Sigur, partea interesantă este că această generație este într-adevăr o generație foarte descurcăreață. O putem caracteriza ca fiind ambițioasă, ca fiind perseverentă, ca fiind independentă și pregătită așa să se descurce cu stresul. Dar există niște consecințe în spate, există un sentiment profund de singurătate pe care oamenii îl au, este un sentiment de deconectare de ceilalți, un sentiment de neîncredere în relaționare, care perturbă mult
viața relațională de cuplu, de familie și ulterior relațiile cu copiilor. Da, am putea totuși să și explicăm cum poate fi transmisă sau cum acea persoană care încă este în pântecele mamei să aibă o traumă. Păi, aș zice că ceea ce am văzut eu și pentru ușurătatea înțelegerii mecanismelor este să ne referim în primul rând la prima perioadă, cea din perioada intrauterină, când au existat o serie de strategii pe care persoanele în situațiile respective au trebuit să le dezvolte. Unele dintre ele și care au fost extrem de cunoscute și am devenit destul de faimoși pentru ele au fost avorturile în casă. Ceea ce înseamnă că o serie de copii au venit în urma unor tentative de avort nereușite. Deci asta în termenii noștri se numește traumă existențială, pentru că viața copilului a fost pusă în pericol, după care a trebuit să se dezvolte o relaționare între părinții care nu prea își doreau. N-au avut ce face. Nu numai că nu și l-au dorit, dar au și încercat în mod evident să renunțe la acest copil, ceea ce la un moment dat devine o problemă nu doar etică, ci devine o problemă psihologică, adică o problemă de relaționare. Ori copiii sunt făcuți să se bazeze și să aibă această nevoie de conexiune, ori în momentul în care întâlnește respingere sau o privire neprietenoasă, cel puțin, da? Se dezvoltă un mecanism de protecție foarte boalat, pentru că evident că viața vrea să trăiască și copilul vrea să trăiască și să se conecteze cu părintele, dar părintele este încurcat și el la rândul lui de propriul gest, de propria nedorință, de propriul instinct în același timp de îngrijire și de supraviețuire și atunci asta înseamnă traumatizarea. E o situație în care n-ai soluție. Orice soluție nu e o soluție. Exact. Și atunci psihicul a fost obligat să se modeleze, să se adapteze. Ori aceste tipuri de adaptări au și consecințe bune, au și consecințe mai puțin bune. Treaba noastră de psihologi, evident, este să îmbunătățim toate tipurile de consecințe și pe cele bune să le promovăm mai departe sau pe altele să le mai diminuăm un pic pentru că tind să ducă prea mult persoana într-o epuizare, tocmai pentru că succesul sau beneficiul este tentant, dar și să compensăm pe cele negative, pentru că, vă spuneam, aceste sentimente sunt foarte complicate și generează modul de descurcare pe cont propriu care nu sunt întotdeauna foarte favorabile. Adică avem o serie de strategii legate de dependențe sau o serie de dificultăți emoționale, cum sunt atacurile de panică sau depresiile accentuate. Deci sunt multe consecințe pe care merită ca aceste persoane să le vadă. Și atunci, întorcându-mă la întrebarea ta, prima parte este cea în care se creează mecanismele de relaționare ale copilului și e necesară dezvoltarea acestui sentiment de siguranță și de încredere în ceilalți și în lume. Apoi urmează perioada de după naștere, în care nu știm cât se repară. Exact. Nu știm cât devine copilul de dorit. De regulă, evident, în virtutea instinctului și de supraviețuire și de conectare și al părintelui, pentru că sunt o serie de mecanisme psihofiziologice care se dezvoltă, părintele se poate transforma. Dar nu e ca și când nu există consecințe. Adică nu ne transformăm în alții și ștergem cu buretele ce s-a întâmplat, ci de multe ori încep inclusiv părinții să gândească, păi nu-i nimic, că mai e un frate, nu-i nimic, că o să fie cineva care să mă ajute la bătrânețe, și atunci îi se dă copilului un rol. Și atunci acest rol pe care îl ia copilul, de regulă este cel de îngrijire a părintelui. Dar o îngrijire excesivă, uneori în detrimentul propriei persoane. Și ăsta este iarăși un fenomen pe care l-am văzut, generația aceasta, cu cheia la gât, da? Este cea care are obligativitatea de a îngriji pe toată lumea. De a îngriji la serviciu, de a răspunde prezent. Da? Ori, evident că psihicul nu poate să facă acest lucru la nesfârșit, intră în stresul acela cronic de care vorbeam și începe să-și consume din ce în ce mai multe resurse.
Și asta, sigur, la fiecare, în funcție de numărul de resurse, în funcție de capacitățile proprii, va crea o serie de consecințe, dintre care sunt unele pozitive și unele mai puțin pozitive. Sunt unii oameni care gândesc că, dom'le, prea supralicitați cu trauma asta. Ce o fi atât de... Te face mai puternic până la urmă. Aș vrea să vedem cum putem înțelege mai bine suferința aceasta umană, interioară, ascunsă. Are trauma o voce? Ce îi spune celui care o poartă? În primul rând, nu ți s-a întâmplat nimic. Nu are sens să te uiți acolo, nu are sens să... Da? Fă-te puternic și mergi mai departe. Întărește-te și mergi mai departe. Lucru care este benefic pe termen scurt. Pentru că este important să ne întărim, sigur. De altfel, nici nu putem continua de multe ori. Da? Dacă suntem într-o astfel de situație, cum spuneam mai devreme, pur și simplu vrei să trăiești, vrei să te conectezi, vrei să te dezvolți mai departe. Deci, cumva psihicul și fizicul, că aici nu organismul, ca să pot să cuprind ambele fațete, caută soluții și dacă are resurse înseamnă să aibă energie psihică, să aibă capacitate bună de procesare informațională, capacitate bună de reglaj sau mai bună, pentru că avem o serie de predispoziții genetice și în funcție de predispozițiile noastre genetice avem mai multe resurse cu care să întâmpinăm aceste situații sau mai puține resurse. Și atunci problema nu este doar evenimentul, că de-aia nu mă duc eu doar în direcția acestui tip de definiție, ci problema este în gestionarea diferitelor aspecte ale situației traumatice cu resursele pe care le avem. Și aici, sigur că situațiile sunt diferite pentru fiecare persoană, dar în primă fază nimeni nu e mai puternic. În primă fază toți avem o cădere, toți avem un blocaj, toți avem o înțepenire. Sau fugim. Încercăm să fugim. Noi avem un blocaj interior, după care apelăm la strategiile de stres care înseamnă fugă sau luptă. Și de aceea unii dintre noi ajung să dezvolte strategii care par puternice, pentru că sunt luptători, sunt bătăioși, sunt puternici. Și asta este o strategie a psihicului absolut necesară, îl înțelegem. Nu este... Sigur, nu e comod. Nimeni nu vrea să fie în prezența unui bătăuș prea mult. Sau dacă îi dai un obiectiv, s-ar putea să ți-l ducă până la capăt cu orice efort. Dar înseamnă orice efort uneori. Adică orice consum, orice plată. Deci ăsta este un tip de consecință care se poate întâmpla, apropo de a te întări, să devii extrem de conflictual sau de bătăios cu ceilalți și asta înseamnă să generezi conflicte uneori și când e cazul și când nu este cazul. Un alt tip de întărire, care nu pare întărire, ci pare maleabilitate, adică te face să te dai așa, după cum zice celălalt. Și devii compliant, devii supus, devii submisiv. Așa, genul, hai să plecăm capul, că e mai bine. Și plecăm capul și când e cazul și când nu e cazul. Pentru că, sigur, în situațiile traumatice nu mai e decât varianta să pleci capul sau să eviți cât poți de mult pierderile pe care, situația ți le aduce. Dar în unele situații, negocierea totuși este calea cea mai bună. Și atunci oamenii nu mai negociază. Da? Și astea sunt efectele cele mai consistente în relații. Și atunci puterea unora este bătaia și puterea altora este flexibilitatea excesivă. Exact. E o vorbă care spune ferice de cei flexibili, că cei nu se vor frânge. Sigur. Dar vedem, aici este o flexibilitate excesivă. Pentru că flexibilitatea în sine este extrem de necesară. Extrem de necesară. Mai avem câteva minute din emisiune. A trecut deja. Am vrea să terminăm cu un mesaj de speranță. Da. În urma studiului dumneavoastră, ce speranțe pot avea cei care trăiesc? Speranța este, din punctul meu de vedere, este foarte bună, în sensul că din tot ce am văzut, important este numărul de resurse pe care noi le avem, le angajăm și pe care cei din jurul nostru le oferă. Deci, cu alte cuvinte, sigur că indiferent de experiența pe care o avem, indiferent de pierderea pe care o avem, indiferent de istoricul traumatic pe care îl avem, important este să ne adunăm resurse.
Resurse înseamnă să înveți, resurse înseamnă să ai oameni buni în jur, resurse înseamnă să te dezvolți în continuare și să cauți strategii, să negociezi. Resurse înseamnă să pleci uneori, să cauți în altă parte, resurse înseamnă să dezvolți lucruri pe care nu le-ai învățat până acum, resurse înseamnă să te duci să oferi ajutorul, da? Și să fii printre cei care au nevoie și să fii acolo și să susții și, evident, nu în ultimul rând, dar îl pun în ultimul rând pentru că cumva nu aș vrea ca lumea să creadă că promovezi psihoterapia, dar psihoterapia este o acțiune, o activitate extrem de importantă prin care noi putem să procesăm cotloanele acelea în care se mai ascunde suferința și care ne fac să înțepenim când nu e necesar. Am mai fi avut întrebări, Diana, dar am ajuns la final. Trece foarte repede timpul. Da. Însă urmează și o nouă emisiune, poate în următoarele ocazii, așa că cu dragă inimă, îți adresăm întrebările următoare. Da. Mulțumim pentru prezență, a fost o plăcere și o onoare dialogul nostru, sper că a fost frumos. Foarte. Dragi prieteni, ne l-am rămas bun aici, nu putem decât să vă dorim vindecare, liniște și pace. Pe curând!